Binecuvântat să fie stânca mântuirii noastre, care ne-a dat din nou putere ca să fim în casa Domnului și zic ca Domnul să ne binecuvânteze de Domnului. Apostolul Pavel la Evrei, capitolul 3, cu versetul 1, spune: frați sfinți, care aveți parte de chemarea cerească, ațintiți-vă privirile la apostolul și marele preot a mărturisirii noastre, adică la cine? La Iisus Hristos, glorie Domnului. Oameni buni, ne cheamă cerul la mântuire și rog pe Dumnezeu să ne ajute să nu stăm nepăsători față de ce? E o mântuire așa de mare care a pregătit de Domnul și zic ca Domnul să ne binecuvinteze. Iar tot apostolul Pavel în Evrei, capitolul 4, cu versetul 1, spune: să luăm dar bine seama că atâta timp când rămâne în picioare, făgăduința intrării în odihna lui, niciunul să nu se pomenească cum? Venit prea târziu, fraților. Fecioarele înțelepte, fecioarele nechipzuite alea 5, când au venit? Prea târziu au bătut și ele la ușă și au zis: Doamne, Doamne! Oameni buni, în Matei 7, cu 21 spune: nu oricine îmi zice Doamne, Doamne, va intra unde? Împărăția Cerului. Și rog pe Dumnezeu să ne ajute să nu venim prea târziu. Amin. Ne ridicăm pe picioare și înainte ca să începem slujba din această seară, îl vom chema pe Domnul. Amin. Te laudă cerurile, te laudă pământul, te laudă marea munții și izvoarele cu apă. Te laudăm și noi, făptura mâinii tale, chipul și asemănarea ta, să fii binecuvântat în veci. Te rugăm în această seară să binecuvintezi orice inimă, să binecuvintezi orice genunche ce s-au plecat înaintea ta, fă să fie binecuvântat de tine. Te rugăm să nu ne ții în seamă greșurile și abatirile, ci să le arunci în marea uitării și să nu-ți mai aduci
aduci aminte de ele și în schimb să ne umpli de putere, să mai deschizi cerul tău o clipă, să mai lași cărâurile tale de apă vie, să mai curgă de sub tronul casei tale și orice inimă să te simțească că ești viu și lucrător, să fii binecuvântat în veci. Te rugăm să binecuvântezi cântarea din această seară, să binecuvântezi cuvântul tău, să binecuvântezi robii din care te folosi, doar nou-doită putere din puterea ta, nu carnea și sângele să vorbească, ci Duhul tău cel Sfânt să vorbească, Duhul tău cel Sfânt să ne științeze că tu ești Dumnezeu și faci tot ce vrei în cer și pe pământ, că nimic nu este ascuns de fața ta, nimic nu este ascuns de puterea ta, ci totul e gol și descoperit, Iisuse. Te rugăm, lasă ungerea ta de sus, lasă pe Duhul Sfânt în cercetare și orice inimă să te simțească că ești viu și lucrător, să fii binecuvântat în veci. Îi mulțumim Domnului, fraților, că în seara aceasta v-ați făcut timp să fiți în casa Domnului și necăieri nu mai bine ca în casa Domnului. Psalmistul David spune, el era împărat, proroc, mă bucur când ni se spune, haidem la casa Domnului. Fraților, hai să fim plini de bucurie că suntem în casa Domnului și zic ca Domnul să ne binecuvânteze. În continuarea slujbei din această seară, fraților l-au dat pe Domnul cu cântare, apoi fratele Alexa Tomaiagă va da un îndemn și apoi ne vom închina Domnului. Amin. Ești trudit și ți-e grea povara, nu vrei chiar astăzi să te ridici. Iată e clipa hotărâtoare, trece Iisus pe aici. Trece Iisus pe aici, trece Iisus pe aici, cheamă și cere îndurare, trece Iisus pe aici. Vei refuza marea lui iubire sau vei veni după har să strici? Iată că alții găsesc salvare, trece Iisus pe aici. Trece Iisus pe aici, trece Iisus pe aici, cheamă și cere îndurare, trece Iisus pe aici. Ce vrei să-ți facă azi Iisus te întreabă, auzi tristul tău oftat. Vino și spune ce te apasă, vei fi eliberat. Trece Iisus pe aici, trece Iisus pe aici, cheamă și cere îndurare, trece Iisus pe aici. Trece Iisus pe aici, trece Iisus pe aici, cheamă și cere îndurare, trece Iisus pe aici. Să cade să mulțumim bunului Dumnezeu care ne mai plânge firul vieții noastre și lucrul cel mai important, pentru că Dumnezeu și în această seară și-a renoit dragostea față de noi, ne-a mai pus acest îndemn în inima noastră ca în această seară să putem să fim în casa Domnului, unde cu toți împreună să putem să-L lăudăm pe Dumnezeu. Mă gândesc că prima dată s-a început cu cântare
Și atât de frumos spune în cuvântul lui Dumnezeu, în Psalmul 84, cu versetul 4, ferice el cel ce locuiește în casa ta, căci el tot mai poate să te laude. Acum este alegerea noastră. Dumnezeu și-a arătat dragostea față de noi, ne-a mai pus acest îndemn să fim în acest loc. Și El ne-a dus în acest loc și să ne rugăm lui Dumnezeu ca El să ne dea o inimă bună. Cu toți împreună să lăudăm pe Dumnezeu în această seară. Nu-i suficient numai cei din cor. Fiecare trebuie să laude pe Dumnezeu pentru că mult bine ne-a făcut la unul fiecare în parte. M-am gândit la Domnul Iisus, era o împrejurare cum este în această seară și le vorbea niște cuvinte atât de frumoase care sunt scrise în Evanghelia lui Ioan, capitolul 5, cu versetul 24. Și aș vrea să mă folosesc în această seară de două versete din acest pasaj, unde atât de frumos le spunea atunci celor care erau în jur. Și parcă în această seară Domnul Iisus, prin cuvântul Său, ne vorbește la unul fiecare în parte din acest loc. Și spune atât de frumos, adevărat, adevărat vă spun, că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viață veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Uitați-vă cât de frumos Dumnezeu ne aduce aminte că noi, în această seară, Dumnezeu ne-a pus acest îndemn, să fim în acest loc unde se va vesti cuvântul lui Dumnezeu. Și m-am gândit la acea trimitere a Domnului Iisus. Înainte de a se înălța la cer, s-a arătat celor 11 și atât de frumos le-a spus, mergeți, propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Și Dumnezeu să ne ajute la unul fiecare în parte să credem în Evanghelie, să credem în cuvânt. Nu avem în cine crede, în altcineva. Singurul adevăr pe acest pământ e cuvântul lui Dumnezeu, care de atâtea mii de ani nu s-a schimbat această carte, tot acela cuvânt care El ne l-a lăsat. Și vedem că în acest loc unde am dat citire, zice adevărat, adevărat vă spun, că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viață veșnică. Dumnezeu să ne ajute, cum am spus, El să ne deschidă inima la cuvântul Său în această seară. M-am gândit că Domnul Iisus, când s-a adunat, unde era mult și vestea mult cuvântul lui Dumnezeu, vorbea într-un timp și spunea la norod din locul acela, cine are urechi, să asculte ceea ce vorbește cuvântul. Și Dumnezeu să ne ajute ca noi, toți din acest loc, să avem urechi și să ascultăm, să primim cuvântul Său în inima noastră și cuvântul Lui să facă o transformare. Asta e cel mai important a unui creștin. În momentul când îl cunoaște pe Dumnezeu, să fie o transformare în inima Lui, în viața Lui și astfel să plece împreună cu Dumnezeu. Și m-am gândit la al doilea verset, care e tot în acest pasaj, versetul 25, unde spune atât de frumos. Adevărat, adevărat vă spun, că vine ceasul și acum a și venit, când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și celor ce vor asculta vor învia. Rog pe Domnul în această seară să deschidă cerul lui oprit. Amin. Și râurile lui de antovie să mai curgă de sub tronul casei Domnului. Și orice inimă să sânțească că El e Domn și Învățător, glorie Domnului. Și pentru aceasta îi se cade să mulțumim Domnului din toată inima. Tine caut, Doamne, adăpost, când sufletul e singur și mâhnit, când de îndoieli și teamă sunt chinuit și viața fără Tine n-are rost. La umbra Ta-i alin și mângâiere, fără Tine viața mea nu are rost. Te nu încetezi
ea prin har mi-e adăpost. Adăpostul și scutul nostru este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, lăudat să fie Domnul nostru. Amin. La Tine caut, Doamne, înțelepciune, când gândul meu se zbuciumă din greu, când mă apasă doar păcatul meu și viața fără Tine-i o genune. La Tine caut, Doamne, liniștire, când dorul meu de Tine sângerează, când amintirea din trecut e trează și nu mai am un gram de fericire. La umbra Ta-i alin și mângâiere, fără Tine viața mea nu are rost. De nu încetez iubirea Ta cere, e că doar ea prin har mi-e adăpost. Cu toată adunarea, la umbra Ta-i alin și mângâiere, fără Tine viața mea nu are rost. De nu încetez iubirea Ta cere, e că doar ea prin har mi-e adăpost. De nu încetez iubirea Ta cere, e că doar ea prin har mi-e adăpost. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul Dumnezeul nostru, stânca mântuirii noastre, glorie Lui în veci. Amin. La Golgota privește pe Iisus răstignit, durerea-l copleșește, căci chinul e cumplit și roaie mari de sânge se scurg pe fața Lui, căci spinul adânc se înfice în fruntea Domnului. Crede, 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 pentru Tine am murit. Crede, crede, crede și vei fi mântuit. Dacă mărturisești cu gura ta pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, vei fi iertat și mântuit. Îți dăm puterea deciziei dumitale. Mă rog Domnului să decizi pentru viața în seara aceasta. Amin? Pe crucea blestemată, piroane-mi țintuiesc, cu ură înverșunată, vrăjmașii chinuiesc, dar chinul cel de moarte El ia control său, de Tatăl îl desparte, păcatul meu și al tău. Crede, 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 pentru Tine am murit. Crede, crede, crede și vei fi mântuit. El suferă în tăcere, jertfindu-și viața sa. Iubirea-i dă putere, paharul amar să bea. Toți, crede, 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 pentru Tine am murit.
Crede, crede, crede și vei fi mântuit. Crede, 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 pentru tine am murit. Crede, crede, crede și vei fi mântuit. Domnul e aici, că i-am simțit miorul. Domnul e aici, o simte tot poporul. La noi să plec, prin al său cuvânt, e prezent la noi prin Duhul Sfânt. De la noi să plec, prin al său cuvânt, e prezent la noi prin Duhul Sfânt. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, se prezent la noi acum Iisus. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, se prezent la noi acum Domnul e aici, maestra și Iacov, când vor vrea fuga, vreo viață căpătâi. Domnul e aici, azi în templul lui, aici este scara cerului. Domnul e aici, azi în templul lui, aici este scara cerului. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, e prezent la noi acum Iisus. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, e prezent la noi acum Iisus. Crede că-i aici, frate cu tărie, mâna s-o ridici, pentru veșnicie. Domnul te-a iubit și ne-a mântuit, fie numele împreslăvit. Domnul te-a iubit și ne-a mântuit, fie numele împreslăvit. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, e prezent la noi acum Iisus. O seara, când adunarea, o seara, să răsune țara, o seara, orice har de sus, e prezent la noi acum Iisus. Haideți să ne ridicăm în picioare și să proclamăm acest mare adevăr. Iisus Hristos e rege. Amin? Strigăte de biruință, osanare și rurale, semnață Israele, azi în corturile tale, vechi standarde se ridică, pretutindeni maestos.
ziua pe care Domnul ne-a dat-o, ca o zi de sărbătoare, slăvit să fie Domnul. Azi e ziua ce ne-a dat-o Dumnezeu ca sărbătoare, ca să știe toată lumea Dumnezeu cât e de mare. Azi e ziua în care Domnul, Creatorul tuturor, a înviat din groapa morții, purgatul învierilor. Flutură peste palate, peste tronul și dorege, flamura care vestește că Iisus Hristos, că Iisus Hristos e rege. Nu era stăpân în lume, e un singur domnitor, Domnul vieții, Domnul slavei, e stăpânul tuturor. Fie prezența Domnului Dumnezeului nostru peste noi toți în seara aceasta, să-și pună numele peste cuvânt, peste Domnul Lui, să lase ungere divină și să ne vorbească prin Duhul Sfânt tuturor. Amin? Soarele din înălțime, soarele din înălțime, ca un steag de strălucire, se avântă să ne spună Dumnezeu este iubire, iar biserica îmbrăcată în porfir de incurat cântă în clopot de iubire minelui ce-l aștepta. Astăzi masa e pregătită și ospățul nunții gata, iar biserica se adună ca să strige Maranata. Și în orice adunare, la un loc cu toți cei sfinți, e și Domnul ce ne poartă ca un său de biruinți. Flutură peste palate, peste tronuri și norege, flamura care vestește că Iisus Hristos e rege. Nu era stăpân în lume, e un singur domnitor, Domnul vieții, Domnul slavei, e stăpânul tuturor. Lăudat să fie Domnul și întreaga adunare să spună din toată inima Amin. Amin. Doamne, vorbește că robii tăi ascultă. Să deschideți Cuvântul lui Dumnezeu împreună cu mine la Evanghelia după Matei, capitolul 7, și să ascultăm în seara aceasta pasajul intitulat Casa zidită pe stâncă. Matei, capitolul 7, de la versetul 21. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău? N-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. De aceea, pe oricine aude aceste cuvinte ale mele și le face, îl voi asemăna cu un om cu judecată, care și-a zidit casa pe stâncă. A dat ploaia, au venit și șuvoaiele, au suflat vânturile și au bătut în casa aceea. Dar ea nu s-a prăbușit, pentru că avea temelia zidită pe stâncă. Însă oricine aude aceste cuvinte ale mele și nu le face, va fi asemănat cu un om nechipzuit, care și-a zidit casa pe nisip. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, au suflat vânturile și au izbit în casa aceea. Ea s-a prăbușit și prăbușirea i-a fost mare. După ce a sfârșit Iisus cuvântările acestea, noroadele
au rămas uimite de învățăturile lui, căci îi învăța ca unul care avea putere, nu cum îi învățau cărturarilor. Amin. Ocupați locurile. Dragii mei, mă bucur să fim împreună în această adunare de închinare la Moisei și să înălțăm numele Domnului. Însă nu trebuie să uităm că săptămâna aceasta este specială. Așa cum este denumită săptămâna de evangelizare, are menirea, are în obiectiv întoarcerea noastră a tuturor cu atenția către temelia vieții veșnice, către modalitatea în care putem fi mântuiți. Și chemarea lui Dumnezeu în săptămâna de evangelizare nu este doar pentru cei care nu au fost frecvent la biserică, care au uitat de Dumnezeu și de cuvântul Lui, ci răsună și pentru cei care în drumul lor, în mersul lor, în viața lor de credință, au abandonat temelia aceasta a credinței în Iisus Hristos pentru mântuirea lor. Și încet, încet au fost acaparați de aspecte secundare ale vieții de credință. Ispita aceasta, dragii mei, ne paște pe toți. Să uităm că avem mântuire prin Iisus Hristos, prin credința în El, și să ne prindem, să ne alipim de lucruri bune care sunt consecințe ale legăturii noastre cu Hristos, care sunt binecuvântări ale mântuirii lui Hristos în viața noastră. Și în pasajul pe care l-am citit, Mântuitorul spune câteva dintre aceste aspecte care pot să ia locul lui Hristos în viața noastră. Ascultării de cuvântul Lui, alipirii de El, încrederii noastre cu toată inima în Hristos. Unul dintre ele este închinarea noastră rituală. Nu oricine îmi spune Doamne, Doamne, se referă la un ritual, la o liturghie pe care am învățat-o și pe care o repetăm sau care o facem diferit în împrejurările când venim împreună la închinare. Este posibil să facem aceasta, să cântăm cântări spre slavă lui Dumnezeu cu tot entuziasmul, să ne rugăm cu voce tare sau în taină, în inima noastră, mai des sau mai rar, și să uităm că temelia mântuirii noastre este Iisus Hristos, credința în El și ascultarea și împlinirea cuvântului Său. De aceea, dragii mei, evangelizarea este timpul revenirii noastre la această temelie, revenirii noastre la acest adevăr, și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Dacă ai fost departe de Dumnezeu și nu te-ai întrebat ce are importanță pentru viața mea, ce ține, ce face să rămână în siguranță viața mea, Domnul te cheamă în seara aceasta, în săptămâna aceasta, și îți spune: întoarce-te în Hristos. El este temelia. Prin El poți primi iertare de păcate, prin El poți să primești mântuire și numai prin El poți avea împărăția cerească, împărăția de sus. De aceea Domnul spune: nu oricine îmi spune Doamne, Doamne, va intra în împărăția aceea. Nu se referă la faptul că nu ar trebui să cântăm. Este extraordinar și laudele Domnului fac parte din răspunsul nostru la ceea ce am primit de la Dumnezeu. Răspunsul nostru la mântuirea pe care am primit-o. Răspunsul nostru la iertarea și împărăția veșnică pe care El ne oferă. Aceasta trebuie să fie cântarea noastră, dragii mei. Dar este rău când, cântând, uităm de temelia. Uităm de Iisus Hristos, care poate să ne aducă viață veșnică și mântuire. De aceea, Mântuitorul la sfârșitul predicii de pe munte s-a oprit să atragă atenția, să îndrepte atenția ucenicilor, celor ce auzeau, evreilor, iudeilor care au ascultat cuvintele sale. Cum pot să aibă viață veșnică? Cum pot intra în împărăția lui Dumnezeu? Însă mai face referire la ceva. Este posibil, nu doar ritualul nostru religios, nu doar împlinirea actelor de închinare fără sens, din obișnuință, din rutină, pot să ne îndepărteze de Hristos.
Și spune aici în continuare, mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău? N-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Și le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut. Plecați de la mine, voi lucrători ai fără de legii. Dragii mei, ce ne atrage atenția Mântuitorul în cuvântul Său este că putem să prețuim și să alegem și să căutăm în umblarea noastră și alte aspecte care vin din binecuvântarea mântuirii noastre, pierzând esența, pierzând mântuirea prin Iisus Hristos. Toate aceste lucruri și profeția ca mesaj de la Dumnezeu care ne revelează cuvântul lui Dumnezeu și miracolele, dragii mei, sunt parte a lucrării lui Hristos în viața noastră. Dar când oamenii se prind de acestea, când oamenii se mulțumesc cu acestea și pierd din vedere esența, mântuirea în Iisus Hristos, ne spune Domnul că sunt pierduți. Sunt fără chibzuință, aceasta o face în pilda pe care El ne spune. Sunt fără judecată. Vedeți? Când Mântuitorul stătea în fața oamenilor, folosea foarte frecvent pildele. Pildele erau acele învățături sau acea formă literară în care transmitea învățătura, în care în mod alegoric, metaforic, folosea aspecte ale vieții lor cotidiene, obligându-i să evalueze, să judece personajele și faptele lor din acele pilde. Le spunea aceasta ca după ce ei reflectau și judecau corect pe personajele din pildă să spună și voi sunteți la fel. Într-o împrejurare, când Domnul era în casa unui fariseu și fariseul acesta s-a ridicat în picioare, spune Biblia, și a făcut o afirmație. Afirmația lui a fost: ferice de cine va prânzi în împărăția lui Dumnezeu. Și Domnul nu i-a spus, măi, ești un ipocrit, stai jos. Dar a simțit, a știut că acest om nu spunea din sinceritate această afirmație. Și spune cuvântul că a început să le spună o pildă. Un om a dat o cină. Un om bogat a făcut o cină în cinstea fiului său și a trimis pe robii săi să spună: invitați pe oameni, chemați-i la cina mea. Și cei invitați au început să se dezvinovățească și să spună: nu pot să vin, îmi pare rău. Unul a spus: am cumpărat o pereche de boi și trebuie să-i încerc. Altul a spus: am cumpărat un ogor și trebuie să-l văd. Altul a spus: tocmai m-am căsătorit, nu putem veni, ne pare rău. Știți de ce a spus Domnul pilda aceasta? Pentru că, evaluând ceea ce le spunea Domnul, ascultătorii lui, fariseii din acea casă, sigur au șoșotit și au zis: Doamne, lasă-ne cu povestea asta. Cum adică vrei să spui că o invitație regală a fost refuzată de niște oameni cu astfel de justificări? Păi, în vremea aceea, o invitație la nuntă regală putea să fie un eveniment unic în viața cuiva. Oricine și l-ar fi dorit. Și el a spus: așa este, judecați bine. Și ei au judecat corect și au spus: Doamne, numai un nebun poate face așa ceva. Dar Domnul a adăugat spunând: voi sunteți nebunii aceia. Căci eu am venit să vă chem la mântuire și voi refuzați chemarea mea. Aceasta era rolul pildelor. De data aceasta le-a spus o pildă despre doi oameni constructori. Era foarte cunoscută tehnica construcției, chiar dacă nu erau la fel de sofisticate construcțiile ca și astăzi, dar măcar acea lege fundamentală era cunoscută a construcției și a temeliei. O lege foarte simplă care spune că orice construcție rămâne în picioare când vin testele asupra ei, când bat furtunile și lovesc în ea, dacă temelia acestei case se opune cu o forță cu ceva mai mare decât cea mai mare forță ce ar putea lovi în ea. Forța aceea o va face să rămână în picioare. Un lucru simplu.
Și Domnul nu avea de gând să învețe construcții, ci le-a pus înainte pildele acestea pentru a-i obliga, evaluându-i pe cei doi oameni care și-au zidit casa, să se pronunțe cu privire la ei, să evalueze și să spună: măi, chiar că a avut judecată cel ce și-a zidit casa pe stâncă. Dacă au venit vânturile și au lovit în ea și ea nu s-a prăbușit, ce om înțelept. Și să evalueze pe cel ce și-a zidit casa pe nisip și să spună: mă, tare de bun a fost. Nechibzuit a fost. Că n-a luat în seamă ceea ce va lovi în casa lui, astfel că i s-a prăbușit construcția. Dar Domnul a făcut-o cu același scop. După ce îi evaluează pe cei doi constructori corect, să le spună: voi sunteți oameni cu judecată sau nechibzuiți, după felul în care veți asculta sau nu cuvintele mele. Vă veți clădi sau nu viața pe cuvântul meu, pe adevărul meu. Și în seara aceasta, dragii mei, aș vrea să vă spun că inevitabil, când Domnul spunea astfel de învățături, o spunea în dreptul unor aspecte esențiale ale vieții veșnice și ale mântuirii. Pentru că erau momente în care oamenii trebuiau să aleagă și să se situeze într-o categorie sau în cealaltă. Și de data aceasta, niciunul n-a putut pleca din prezența Domnului fără a spune despre sine: sunt om cu judecată sau sunt un nechibzuit. Pentru că, după ce Domnul a spus pilda aceasta, unii au spus: merită să-L ascultăm și să împlinim cuvintele acestui învățător, pentru că El vine de la Dumnezeu. Și alții au zis: vorbește frumos, dar nu ține sabatul, calcă tradițiile noastre, și au plecat nechibzuiți din prezența Lui. Dragii mei, în seara aceasta Domnul ne cheamă și pe noi să ne evaluăm și să plecăm din prezența Lui într-una din cele două categorii: a celor cu judecată sau a celor nechibzuiți. Mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Dumnezeu să ne dea înțelepciunea de sus. Amin. Și dacă ne-am îndepărtat de judecata aceasta, dacă am uitat cine este centrul, esența mântuirii noastre, pe Iisus Hristos și cuvântul Lui, să ne întoarcem în El. Amin. Să nu ne mulțumim cu ritualul nostru religios, cu frecvența venirii noastre la biserică, cu știu eu, rugăciunea noastră deasă, cu postul nostru frecvent. Toate acestea sunt extraordinare, dar când ele slujesc esenței credinței noastre în Iisus Hristos, când ne apropie de El, când ne aduc mai aproape de Hristos, nu când iau locul Domnului în viața noastră. Dumnezeu să ne ajute dacă ne-am bizuit pe lucrarea supranaturală, așa cum spune aici, fie că este de profeție, fie că este de miracole, lucruri extraordinare, care aduc binecuvântare vieților noastre, dar nu au voie să fure atenția noastră de la Hristos și cuvântul Său. De aceea îl rog pe Dumnezeu să ne dea har. Amin. Ca la sfârșitul acestei seri să putem spune: Doamne, dacă este ceva ce ar putea să mă îndepărteze de Tine, ajută-mă în seara aceasta să îndepărtez și să pot să mă apropii, să vin în Tine, să fiu omul cu judecată, care va pleca din prezența Ta binecuvântat, mântuit. Dacă putem răspunde la întrebarea cine este sau ce îl caracterizează pe omul cu judecată din pilda aceasta, sigur că ne putem evalua și pe noi și putem spune la sfârșit dacă suntem cu judecată sau nu. Și de aceea eu m-am propus în seara aceasta să ne uităm înspre omul acela cu judecată și să ne întrebăm în ce a constat mintea lui, judecata lui. De ce a fost diferit de celălalt? Omul cu judecată care și-a zidit casa pe stâncă a luat în calcul faptul că deși atunci era în regulă, poate soare, vreme bună, nu era pic de nor pe cer, în timp ce zidea la casa lui, a luat în calcul faptul că este posibil ca în viitor să vină ploaia, să lovească vânturile și șuvoaiele în casa lui și să o încerce, să o pună la probă. Și, dragii mei, înțelepciunea noastră, judecata noastră față de Hristos și ascultarea de El începe de aici. Cât
de în serios luăm aspectul furtunilor care vor încerca viața noastră? Te-ai gândit vreodată ce furtuni ar putea lovi în casa mea? Acest om cu judecată a făcut bine pentru simplul fapt că înainte de a construi s-a oprit și s-a gândit: oare ce ar putea lovi în casa mea? În seara aceasta poți pleca de aici fiind în categoria celor cu judecată dacă poți răspunde la întrebarea corect, la întrebarea: oare ce ar putea veni asupra vieții mele? Ce ar putea testa? Ce ar putea încerca în viitor viața mea? Și aș vrea să vă ajut la aceasta, citând cuvintele pe care Apostolul Pavel le spune în Romani, în capitolul 8, de la versetul 35, el vorbește despre câteva furtuni care încearcă să ne despartă de dragostea lui Hristos. Și iată ce spune el: cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigonirea? Sau foametea? Sau lipsa de îmbrăcăminte? Sau primejdia? Sau sabia? După cum este scris: din pricina ta suntem dați morții toată ziua, suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Căci știm bine, sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Ați remarcat furtunile pe care Apostolul le identifică aici? Necazul. Te-ai gândit cu seriozitate că va veni necaz în viața ta? Poate acum nu ai prilej, nu ai motiv de îngrijorare. Poate că necazul lipsește. Te-ai gândit că este posibil să vină necaz în viața ta? Știți ce ne-a spus Mântuitorul? În lume veți avea necazuri. Ceea ce îmi place mie la cuvântul Domnului din Scripturi este că niciodată nu ne-a amăgit Domnul să ne spună: știți ce? Haideți că în momentul în care m-ați primit pe mine, să știți că vă voi scuti de necazuri, nu veți mai avea suferință, nu va mai fi nimic rău în viața voastră. Nu, Domnul ne spune: în lume veți avea necazuri. Vor fi necazuri asupra voastră, dragii mei. Vor veni necazuri. Și mai mult decât necazurile cotidiene care pot să vină în viața cuiva, care pot crea îngrijorare în viețile noastre, dragii mei, Biblia ne spune că va fi un necaz mai mare decât cele obișnuite din viețile noastre. În zilele din urmă, spune Domnul, în Matei 24, va fi un necaz așa de mare cum nu a fost până acum pe fața pământului. Dragul meu, încă nu a venit necazul în viața ta? Trebuie să știi că un om cu chibzuință ia în calcul că poate veni. Și își trăiește viața și își clădește viața astfel întrebându-se ce se va întâmpla când necazul va lovi în viața lui. Continuă Apostolul și vorbește despre o altă furtună, strâmtorarea sau prigonirea. Strâmtorarea sau prigonirea se referă la ceea ce putem suferi pentru Hristos și pentru faptul că am decis să-L urmăm pe El. Au fost vremuri în România de strâmtorare și de prigoană, în care creștinii nu au fost liberi să se închine. În care atunci când se întâlneau autoritățile, securitatea vrea să știe și încercau să pună capăt întâlnirilor lor, să le limiteze cât mai mult, să le facă cât mai puțin interesante ca oamenii să nu le dorească. Dar, dragii mei, acum suntem în libertate și poate că clădim la viețile noastre. Te-ai gândit că ar mai putea veni strâmtorarea?
Te-ai gândit la lucrul acesta? Din pricina mea, spune Domnul, veți fi dați la moarte. Dacă mie, pomului verde, mi-au făcut așa, spune Domnul în Evanghelia după Ioan, capitolul 17, cu cât mai mult vă vor face vouă. Pentru că pe mine m-au urât și pe voi vă vor urâ. Dragii mei, strâmtorare și prigonire vor veni și în viața ta. Poate te gândești, știu eu, sunt deja în vârstă, poate că nu mai prin vremuri în care să se schimbe regimurile și în care să revină prigonirea pentru credință. Vreau să spun însă că prigonirea pentru credință nu este limitată la acțiunea fizică, la ostilitatea fizică împotriva noastră. Nu, prigonirea, Apostolul Pavel spune când îi scrie lui Timotei în a doua sa epistolă, cine vrea să trăiască cu evlavie în Hristos va fi prigonit. Toți cei ce vor să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi prigoniți. Prigoana, strâmtorarea din pricina lui Hristos înseamnă și atunci când îți dorești să trăiești cu evlavie adevărul Domnului și cei din jurul tău sunt deranjați de aceasta și fac presiune asupra ta să faci altfel. Am avut parte să citesc corespondența dintre doi păstori. Era un pastor din China, care din pricina credinței fusese închis, era închis pe viață. Și nu știa când va fi eliberat. Periodic era scos și amenințat și torturat ca să renunțe la credința lui. Păstorii din America au aflat de lucrul acesta prin organizațiile creștine și au reușit cumva să intre în legătură cu el și să îi transmită o corespondență. Un alt păstor în America îi scrie și îl compătimește pentru faptul că acum este prigoană în țara lui, în China, și îi mulțumește lui Dumnezeu în scrisoarea lui pentru că în America nu este prigoană, că ei sunt liberi și pot în mod liber să se închine lui Dumnezeu. Și păstorul îi trimite un răspuns. Păstorul din China și îi spune, scrisoarea ta m-a îngrijorat. Pentru că în Scripturi găsim că toți cei ce trăiesc cu Hristos vor fi prigoniți. Și am pentru tine câteva întrebări de autoevaluare. Întreabă-te, nu cumva vocea ta este neauzită atunci când păcatul se proliferează și se manifestă cu mai multă putere în jurul tău, tu stai liniștit? Nu cumva atunci când neadevărul, când înșelăciunea are loc, în loc să te ridici împotriva ei, te lași și tu angrenat în ea. Nu cumva atunci când corupția, când mita se manifestă, te lași și tu corupt în ea. Am fost într-o împrejurare, într-o biserică, era în săptămâna inaugurării, clădirii noi. Și am vorbit despre lucrul acesta, despre cât de important este ca noi să fim o mărturie. Prin refuzul nostru de a ne lăsa antrenați în acest fel de viață de minciună și de corupție. Și la sfârșit, păstorul mi-a spus, frate, ai predicat bine, dar trebuie să spun ceva. Noi dacă nu dădeam mită, nu puteam să avem clădirea asta. A trebuit să-i spun, frate, eu mă întreb dacă trebuia să o aveți. Dacă așa, ați obținut. Poate că era mai bine să nu aveți încă o clădire, dar să aveți un nume bun în orașul vostru și tot să știe că aceștia sunt oamenii care se închină lui Dumnezeu și care se încred în El. Și am povestit un alt păstor, am fost într-o altă biserică, la cărui inaugurare a fost prezent primarul și toate oficialitățile din primărie. Și au spus de ce au venit la acea întâlnire. Și au spus, domnilor, am vrut să știm ce se întâmplă în biserica asta. Pentru că păstorul vostru a fost de 99 de ori la primărie să ceară aprobare. Și de câte ori a venit la primărie a spus, Dumnezeu m-a înștiințat că aici va fi o biserică. Vă rog să ne dați aprobare. Am încercat în fel și chip să-l încercăm, să-l testăm, să-l facem să înțeleagă că nu trebuie mare lucru, numai ceva să ne dea. Și el a refuzat întotdeauna și a spus, Dumnezeu mi-a spus că va fi aici o biserică și va fi.
Și au zis, am vrut să fim în biserica aceasta. Am vrut să fim acolo și să vedem ce fel de biserică este asta, în care oamenii refuză să își împlinească planurile altfel decât prin puterea lui Dumnezeu. Altfel decât nădăjduit în Dumnezeu. Dragii mei, strâmtorare poate fi în orice împrejurare. Și strâmtorare înseamnă să decizi să trăiești cu Evlavie în Hristos. Să decizi să asculți cuvântul lui Dumnezeu, să fii înțelept, să știi că va veni furtuna aceasta, dar să te încrezi și să clădești pe cuvântul lui Dumnezeu. Continuă apostolul și vorbește și de alte furtuni. Vor veni lipsa de hrană, foamea, lipsa de îmbrăcăminte. Dragii mei, poate că acum ai tot, poate că ai ce îmbrăca, poate că ai ce mânca. Și uneori mai ești nemulțumit și acum. Dar îți spui totuși, au fost vremuri și mai rele. Sunt alții care o duc și mai rău. Dar nu te-ai gândit niciodată ce se va întâmpla cu viața mea dacă voi fi în situația să nu am ce să mănânc. Ce va fi cu mine? Dumnezeu să ne ajute să ne încredem în El. Amin. Este posibil furtuna aceasta să vină oricând în viața ta. Foametea, lipsa de îmbrăcăminte să vină și în viața ta. Ce vei face atunci? Biblia ne spune că vine o vreme în care nimeni nu va putea vinde și cumpăra fără să se închine fiare. Ce vei face atunci? Vrei vrea să mănânci? Să cumperi? Ce se va întâmpla cu viața ta atunci? Când furtuna aceasta va lovi în ea. Și apoi Biblia ne spune și continuă Pavel spunând că s-ar putea să vină boala. Te-ai gândit la lucrul acesta? Poate că nu te-ai gândit. Poate că ești încă sănătos și neinvestigat. Că așa spunea doctorița noastră, că ea nu are pacienți sănătoși. A zis, eu am numai investigați și neinvestigați. Și are dreptate, pentru că păcatul insinuat în ființa noastră ne duce spre moarte. Și asta înseamnă îmbolnăvirea noastră. Ce se va întâmpla dacă va veni boala? Ce se va întâmpla dacă vei auzi vestea? Ne pare rău, nu se mai poate. Am trăit vremuri de genul acesta când medicii au spus mai ai 3 luni de zile. Dacă faci chimioterapia aceea agresivă, alteia i-a spus la 18 ani, o tânără în ziua de naștere, când s-a dus să ducă acasă sucul și dulciurile, să-și primească prietenii și să mulțumească lui Dumnezeu pentru cei 18 ani, taică-s-o a văzut o umflătură în dreptul gâtului și în următoarele zile s-au dus la doctor și a spus, ne pare rău, ai cancer limfatic, ai venit destul de târziu, este stadiul 3 și deasupra și de dedesubtul diafragmei, organele, în centrii ganglionari au celule Hodgkins și aceasta nu se poate opera. Dacă faci o terapie tot așa agresivă, i-a spus, încă o mai poți duce 6 luni. Poate de vei gândi, nu mi se va întâmpla mie. Și poate să fie adevărat. Furtuna aceasta să nu lovească în tine, dar poate veni o alta. Pentru că mai tare decât furtuna aceasta mai este una. Moartea, spune. Nici viața, nici moartea, spune Pavel. Te-ai gândit vreodată ce se va întâmpla când moartea va lovi în viața ta? Ce se va întâmpla cu ea? Și nu vei scăpa de ea. Oamenilor le este rânduit să moară. Așa a spus o singură dată, spune cuvântul Domnului. Apoi vine judecata. Și mai spune Apocalipsa, vai de cei care vor muri moartea a doua. Dumnezeu nu te-a rânduit să mori moartea a doua. Dar nu vei scăpa de prima moarte. Ce vei face când ea va lovi în tine? Ce te va ține când moartea, când încercarea aceasta va lovi în viața ta? Te-ai gândit vreodată? Poate vei spune, de ce să mă gândesc eu la moarte? De obicei, când încerci să vorbești cu oamenii despre subiectul acesta, încearcă să treacă repede peste subiect și să sară la altceva.
de groaza, de frica, de, știu eu, ceea ce inspiră sau ceea ce transmite vorbirea despre subiectul morții. Moartea este o furtună care va lovi în viața ta, dar vreau să spun că nu este cea mai grea furtună. Pavel nu se oprește aici. Spune, nici lucrurile de acum, însumându-le pe toate care pot să vină în viața noastră, nici cele viitoare. Aha. Vor fi niște lucruri viitoare. Moartea nu este ultima furtună. Așa le place să creadă oamenilor că, cel puțin la moarte, am uitat de tot, ne-am dus, nu știm ce va fi, poate nu va mai fi nimic. Nu e așa. Biblia ne spune lămurit ce va fi. Vom sta înaintea scaunului de judecată a lui Dumnezeu. Și există o furtună mai mare decât toate celelalte. Vremea în care vei sta înaintea scaunului de domnie a lui Dumnezeu. În Apocalipsa, cuvântul Domnului ne vorbește despre vremea aceea. Când vor sta înaintea lui Dumnezeu. Mântuitorul ne spune înainte de aceasta, adevărat, adevărat vă spun, că toți vom sta înaintea scaunului de domnie a lui Dumnezeu. La judecată. Morții vor învia, spune el, nesupus putrezirii și vor da socoteală și vor fi judecați după faptele lor. Aceasta este marea furtună care va lovi în viața ta. Ce vei face atunci? Va fi viața ta fără pată, astfel încât să poți rămâne în picioare? Ce se va întâmpla când se împlinesc cele scrise de Ioan în revelația pe care Domnul i-o dă în capitolul 20? Am văzut un scaun de domnie mare și alb. Și pe cel ce ședea pe el, pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-a mai găsit loc pentru ele. Și am văzut pe morții mari și mici stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și a fost deschisă o altă carte, care este cartea vieții. Și morții au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acelea. Un om cu judecată își ia în socoteală furtunile care vor veni asupra lui. Ești un om cu judecată dacă poți pleca în seara aceasta conștient de faptul că poate lovi oricând în tine necazul, că poate veni asupra vieții tale oricând foamea, că poate veni oricând în viața ta strâmtorarea și prigoana, că poate veni în viața ta oricând lipsa de îmbrăcăminte, că poate veni oricând boala, că poate veni moartea în orice moment și că vei sta în fața marii furtuni, marii încercări, judecata lui Dumnezeu. Dar înțelepciunea omului chibzuit nu s-a oprit la aici. El nu doar că a realizat, băi, prin locul ăsta, pe aici trec furtuni, pe aici vin și voie. Nu. Că dacă s-ar fi oprit la aceasta, nu i-ar fi folosit la nimic. Ci el a spus, înseamnă că trebuie să caut stânca, temelia, care va rezista la cea mai mare dintre aceste furtuni. Și dacă voi zidi casa pe stânca aceea, ea va rămâne în picioare. Dragii mei, înțelepciunea constă și în faptul că știi care este stânca ce nu va ceda. Care este temelia care va ține viața ta? Ce te va ține în ziua necazului? Cheamă-mă în ziua necazului, spune Psalmul 50. Cheamă-mă în ziua necazului. Și eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Domnul este Cel ce îți poate da izbăvire în necaz. În lume veți avea necazuri, a spus Domnul, dar îndrăzniți, căci eu am biruit lumea. Singurul care te poate te ține în necazul tău este Iisus Hristos. Și ascultarea și încrederea ta în cuvântul Lui. Nu vei rămâne în picioare când necazul va lovi, dacă nu este Domnul de partea ta. De aceea, dragul meu, nu e suficient să știi că va veni necazul și peste viața ta. Trebuie să te întrebi cine te va ține în ziua necazului. Cine va fi de partea ta în ziua necazului. De obicei, prietenii te părăsesc. Ei sunt aproape de tine și te iubesc și te plac câtă vreme pot folosi ceva de la tine. Câtă vreme le ești de folos. După ce nu mai ești de folos, te aruncă ca pe o zdreanță. Domnul
te ține în ziua necazului. Temelia care nu se clatină în ziua de necaz este Domnul. Poate veni strâmtorarea și prigoana. Poate veni asupra ta prigoana. Cum vei rezista? Au fost vremuri în care creștinii au fost aruncați la fiare. Au fost vremuri în care au fost arși pe rug. Și astăzi trăim vremuri în care în alte țări decât țara noastră, în China, în Coreea, în țările musulmane, creștinii sunt persecutați. Cristi îmi spunea recent despre o biserică în care creștinii au fost blocați și li s-a dat foc de către islamiștii militanți. Ce te ține în ziua necazului? Ce te ține în fața prigonirii? Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu în ceasul încercării, a spus Domnul. Domnul este Cel ce te poate ține. Cel ce te întărește este Domnul. Când veți avea să dați socoteală în fața autorităților, a împăraților, de credința voastră, să nu vă gândiți mai dinainte ce veți spune, temându-vă căci Duhul Sfânt vă va da chiar în ceasul acela. În strâmtorare, Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, este temelia care te va ține. Iisus Hristos, care a murit pentru tine, este Cel ce te poate întări, este Cel ce te poate ține. Zidește pe El, clădește-ți viața în El, caută-L pe El. Când va lovi lipsa de hrană, ce te va ține să nu te clatini, să nu te dărâmi? În capitolul 6 al aceleiași Evanghelii, Domnul spune: Tatăl vostru cel ceresc hrănește păsările care nu seamănă, nici nu seceră, și îmbracă câinii care nu torc și nici nu țes. Cu cât mai mult vă va îmbrăca pe voi, puțin credincioșilor. Nu vă îngrijorați ce veți mânca, ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca, pentru că Tatăl vostru cel ceresc vă poartă de grijă. Domnul te poate ține și în ziua foametei. Au fost împrejurări în care am trecut prin situații dificile. Am crescut într-o familie cu 14 copii și am văzut mâna lui Dumnezeu deseori în casa noastră, când Dumnezeu ne-a dat pâine ca în somn, așa cum promite prin cuvântul Său. În împrejurări în care nu știam, părinții nu știau de unde vor lua pâine, dar niciodată n-am auzit din partea lor cuvântul nu avem bani. Întotdeauna ei au spus avem un tată bogat. Rugați-vă și dacă El știe că este vremea în care să vă dea, vă va da aceasta. A venit vremea când a trebuit să experimentez în propria mea familie aceasta. Și când Dumnezeu s-a îngrijit de noi. Ne-am rugat când nu mai aveam pâine, când nu aveam bani și când încăpățânați am spus nu vom împrumuta bani pentru hrana noastră, pentru că noi credem că Dumnezeu își va împlini cuvântul. El a spus că nu ne va lăsa. Și la 4:30 a bătut la noi în geam și a spus: înainte de a pleca la lucru, am vrut să trec să vă las banii aceștia, căci Domnul mi-a spus că aveți nevoie de ei și nu puteți aștepta până mă întorc. Dumnezeu este Cel ce-ți poartă de grijă atunci când treci prin astfel de furtuni. El este bogăția și El este sursa inepuizabilă de viață. El nu numai că poate să-ți dea pâine, dar El poate să te învețe ce înseamnă să trăiești fără pâine. Dacă El vrea să trăiești, vei trăi. El a înmulțit unde lemnul și făina văduvei în timpul secetei. Dumnezeul acesta te cheamă în seara aceasta și spune: vreau să fiu temelia vieții tale. Amin. Dacă vei avea înțelepciunea să zidești, să clădești viața ta pe mine, să-ți legi viața mea, să-ți ancorezi viața ta în mine, eu voi rămâne neclătinat. Și foamea și lipsa nu te vor dărâma. Când va lovi în tine boală, dragul meu, ce te va ține în picioare?
Când oamenii vor spune, nu mai este nicio șansă, ce vei face? Singurul care poate să te ține este Domnul. Au fost nenumărate împrejurările în care am văzut lucrul acesta. Eram deja 8 copii la mama când doctorul i-a dat drumul acasă și a spus, luați-o acasă, nu va mai trăi. Și să nu aveți probleme, să o scoateți din spital. Și tata ne-a strâns și a spus, haideți să ne rugăm. Iată ce a zis doctorul. Dar Dumnezeul nostru este atotputernic. Și Dumnezeu i-a dat viață, s-a ridicat și a început să ne slujească și să ne gătească. Și a trăit de atunci mulți ani. Pentru că Domnul își împlinește cuvântul care a spus, eu sunt Domnul care te vindecă. Cuvântul pe care l-a rostit profetic despre Mântuitorul. Noi am crezut că era pedepsit pentru păcatele sale, dar El era pedepsit pentru păcatele noastre. Pedeapsa noastră a căzut asupra sa și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Petru a spus-o și el, preluând aceasta, prin rănile Lui suntem tămăduiți. El este Cel ce te tămăduiește. V-am spus despre cele două surori, cărora medicul le-a spus, nu mai aveți decât luni, ne pare rău, nu se mai poate face nimic. Ambele sunt încă în biserică. S-a întâmplat în urmă cu 3 ani și jumătate. Una are acum al 2-lea copil. Atunci avusese primul copil și imediat după naștere medicii au spus, Doamnă, durerile tale de la coloană sunt generate de 5 tumori pe care le ai la coloana vertebrală, în locuri diferite, pe toată lungimea. Nu e nimic de făcut decât căutarea să-ți fie cât mai bine până când vei muri. Și Dumnezeu a vindecat-o. Și astăzi are deja al 2-lea copil, fusese cu el la binecuvântare în lunile trecute și a mărturisit, Dumnezeu este atotputernic. Dar, dragii mei, asta nu este cea mai mare furtună și vindecarea nu e cea mai mare binecuvântare pe care noi o primim în Domnul. El este Cel ce ne vindecă. Și acea fată de 18 ani, care i-a spus medicul că va mai trăi 6 luni, este în viață și plină de viață. Cântă și dirigează corul în biserică. Pentru că Domnul își plinește cuvântul. Pentru că atunci când te bizui pe El, El te ține. Pentru că atunci când oamenii îți spun ceva, atunci când nu mai este nicio șansă, Domnul poate să spună la un singur cuvânt, vei trăi și nu vei muri. Aceasta înseamnă să te bizui pe Domnul. Aceasta înseamnă ca temelia vieții tale să reziste la furtuna suferinței, a bolii care lovește în tine. Aș vrea însă să vă las să credeți că ăsta este leacul nemuririi. Slavă Domnului! Înseamnă că ne alipim de Domnul și nu vom mai muri niciodată, că doar nimeni nu moară de sănătos, așa-i? Nu, dragii mei. Suntem datori cu moarte și va veni și furtuna aceasta. Chiar dacă Domnul te va vindeca, El îți va arăta că are putere să împlinească tot ce a spus prin aceasta. Dar aia nu înseamnă că tu nu te vei mai îmbolnăvi. Te vei îmbolnăvi din nou și vreau să știți că toți cei vindecați de Domnul s-au îmbolnăvit din nou și au murit. Niciunul nu a murit de sănătos. Și cei înviați de Domnul au murit din nou. Dar moartea pentru ei n-a mai fost o furtună care să-i dărâme. Că ei l-au cunoscut pe Domnul și au știut că El va împlini tot ce a spus. Toate miracolele pe care Domnul le-a făcut au fost și semne, așa spune cuvântul Domnului. Însemnând faptul că prin acestea oamenii au știut și au afirmat, acum știm că tot ce a zis Domnul se va împlini. Acum nu mai avem nicio îndoială. Când i-au cerut lui Iisus semne, ce semn faci tu ca să te crede? Era ceva obișnuit când li se cerau rabinilor din vremea respectivă. Adică, dacă ne vorbești despre lucruri îndepărtate, escatologice, care vor avea loc la sfârșit, spune-ne mai întâi ceva ce se va întâmpla imediat și te vom crede că și ceea ce ne spui despre viitorul îndepărtat se va împlini. Asta erau semnele pentru evrei. Și ori de câte ori Domnul face o vindecare în viața noastră, noi trebuie să spunem, acum cred că tot ce a spus Domnul se va împlini.
că am văzut puterea Lui în viața mea. Am spus bisericii după aceste vindecări să nu vă amăgiți, să nu ne amăgim, fraților. Aceste semne trebuie să ne spună acum credem că Dumnezeu va împlini tot ce a zis. Și am continuat și am spus acum credem în înviere. Și am zis cine vrea să învieze? Și toată lumea a ridicat mâna sus. Și a doua întrebare a fost cine vrea să moară? Și nimeni n-a mai ridicat mâna sus. Și am zis fraților, nu știți ce vreți. Învierea nu poate fi decât experiența unui mort. Oricine vrea să aibă experiența învierii, trebuie să știe că va muri. Dragii mei, moartea nu este o furtună de neînvins. Este un vrăjmaș, spune Biblia. Pavel spune, vrăjmașul cel din urmă care va fi nimicit, va fi moartea. Și un vrăjmaș nu trebuie iubit. Sunt oameni care vin să spună, fiți stoici și îmbrățișați moartea. Nu e așa, dragii mei. Nu trebuie să ne dorim moartea și nu trebuie să iubim moartea. Este un vrăjmaș și pe un vrăjmaș nu-l iubești. Trebuie să știm însă că și el este înfrânt. Dumnezeu l-a lăsat să ne facă un serviciu, spune Pavel acolo, în continuare. Adică să vă dezbrace de ceea ce vă împiedică să moșteniți pe deplin împărăția. Prin moarte veți fi dezbrăcați de trupul acesta supus putrezirii, ca să fiți îmbrăcați cu cel veșnic și slăvit, cu care veți moșteni împărăția. Dragii mei, ce vei face la moarte? Cine te va salva? Care e temelia care te va ține? Iisus Hristos a spus, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, trăiește. Singurul care poate să te țină când moartea, când furtuna aceasta va lovi în viața ta este Iisus Hristos. Căci El este învierea și viața. Nu vei rămâne numai prin El. Nu va fi cale să nu fii învins decât dacă te încrezi în El. Dar, așa cum spuneam, moartea nu este ultima furtună. Ci după moarte va trebui să stai în prezența lui Dumnezeu. Vine învierea. Și toți vor învia. Toți vor învia și vor sta înaintea tronului lui Dumnezeu. Ce te va ține acolo? Știți ce te va ține? În același pasaj în care am citit despre judecată, Apostolul Ioan spune în final, oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în iazul de foc. Un singur lucru te va ține. Numele tău scris în cartea vieții. În cartea vieții mielului, spune în altă parte. Și cartea vieții mielului înseamnă să-L primești pe Iisus Hristos prin credință, ca Domn al tău. Să asculți cuvântul. Să devină prietenul tău. Să trăiești cu El în fiecare zi. Astfel încât să poți să spui în orice moment, Doamne, îți mulțumesc pentru harul Tău. Știu că voi sta în ziua aceea, în fața tronului lui Dumnezeu. Știu că nu sunt perfect și că în viața mea încă sunt lucruri pentru care merit să fiu pedepsit, să fiu nimicit. Dar îți mulțumesc că Tu ai murit pentru mine. Îți mulțumesc că Tu ai murit în locul meu. Că numele meu a fost scris în cartea vieții. A judeca cu înțelepciune înseamnă a ști că vin furtunile, a le lua în serios și înseamnă a ști care este temelia. Temelia care poate să te țină. Și Apostolul Petru spune în Faptele Apostolilor, capitolul 4, este o singură stâncă. El este piatra lepădată de voi zidarii, spune, care a ajuns să fie pusă în capul unghiului. Și continuă după aceasta spunând, în nimeni altul nu este mântuire. Căci nu este dat un alt nume oamenilor în care să fie mântuiți decât numele lui Iisus Hristos. Dragul meu, nu te va ține nimic în fața marii furtuni a judecății lui Dumnezeu. Nu este un alt nume, nu este o altă temelie care să nu se clatine la judecata lui Dumnezeu decât Iisus Hristos și credința în El. De aceea astăzi este timpul în care să îți schimbi temelia. Fii înțelept și zidește pe temelia aceasta. Pleacă
din locul acesta ca un om cu judecată. Și spune-i Domnului, Doamne, dacă Tu ești stânca care mă ține și în care pot să rămân neclătinat, chiar și în fața celei mai mari furtuni a judecății Tale, în seara aceasta, te rog să fii și temelia mea. Amin. Primește-L pe Iisus prin credință. Te împiedică ceva? Există obstacole, dragii mei. Pentru că înțelepciunea omului chibzuit constă în faptul că el a luat în serios furtunile, a știut care este temelia ce se poate opune acestora și va rămâne neclătinat și a mai făcut ceva. Orice constructor știe aceasta. A dat la o parte tot ceea ce separa clădirea lui de temelia tare. Există oameni care știu că vor veni furtunile, se mai amăgesc și se mai facă uită, dar le mai aduce aminte când medicul, când contul golit, când angajatorul care îi spune nu știu ce vei face de mâine, le mai aduce aminte de furtuni și spun, wow, nu sunt scutit nici eu. Dar, dragii mei, cum pot să zidesc pe această temelie? Trebuie să dau la o parte tot ceea ce mă separă de el. Există ceva ce constructorul trebuie să facă. Poate să fie stânca oricât de tare. Dacă nu sapă până la stâncă, dând la o parte tot ceea ce este între ea și clădirea aceea nu va rămâne în picioare. Și chemarea Domnului pentru noi este, venind la El, să dăm la o parte ceea ce ne desparte, ceea ce ne separă. În Matei, capitolul 16, Domnul spune, cine vine la mine, oricine vrea să vină la mine, să se lepede de sine. Ceea ce ne poate despărți de Hristos, ceea ce ne poate separa de stânca puternică, care nu se va clătina, care va rămâne în picioare în ziua aceea, ești tu însuți. Încrederea în forțele tale. Încrederea în resursele tale. În gândul că vei face față când vor veni furtunile. Sau în amăgirea că nu vor veni niciodată. Tu vei fi scutit de acestea. Fii om cu judecată. Și dă-te la o parte. Să se lepede de sine. Să spună în seara aceasta, Doamne, nu vreau ca eu, încrederea în mine, în forțele mele, să mă amăgească și să fiu dărâmat în ziua aceea când furtunile vor lovi. De aceea, în seara aceasta vreau să-ți spun că am nevoie de Tine. Că te aleg și vreau să fiu al meu. A te lepăda de Tine înseamnă a recunoaște că ai nevoie de Iisus. Mândria de obicei te ține departe și îți spune, tu nu ești ca ei. Da, ăia mai slabi, mai nepregătiți, tu însă nu ai nevoie. Va veni furtuna și dacă spui că nu ai nevoie. Și viața ta se va prăbuși. Și prăbușirea aceea este mare, spune cuvântul Domnului. Și în Apocalipsa este exprimată iazul de foc care nu se stinge. Prăbușirea aceea nu este simplă. Și spune în repetate rânduri, vai de cei ce vor gusta moartea a doua. Și mai spune, fericiți și sfinți sunt cei ce au parte de întâia înviere. Dă-te la o parte în seara aceasta. Spune Domnului, Doamne, vreau să mărturisesc în seara aceasta că am nevoie de Tine. Nu mi-e rușine să-ți spun asta. Am nevoie și eu de Tine. Când furtunile acestea vor veni, îmi doresc ca Tu să fii temelia vieții mele. Continuă mai departe și spune să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi. Ceea ce trebuie să îndepărtezi, dragul meu, atunci când îl pui pe Hristos ca temelia vieții tale, este și presiunea și conformismul față de lume. Lumea face presiune asupra ta
și vrea să te facă să mergi în direcția în care ea îți spune. De aceea, de multe ori le-am spus fraților, în special tinerilor, nu vă amăgiți. A fi creștin înseamnă, și la noi e foarte bun exemplu ăsta, înseamnă să încerci să urci în tramvai când toată lumea coboară. Sau invers. Să încerci să cobori în tramvai când toată lumea vrea să urce. Nu este simplu. Când te decizi ca să-L urmezi și să-L asculți pe Iisus Hristos, vor veni mulți și îți vor spune, ai nebunit. Nu poți să faci asta. Nimeni din familia asta n-a făcut asta. Te faci de râs. Nu se poate să faci lucrul acesta. Să-și ia crucea. Ați lua crucea? Înseamnă a rezista față de lume. Și nu este ușor. Pavel a numit aceasta moarte. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre în care trăiați odinioară, după mersul lumii acesteia. Adică în neputința voastră de a vă împotrivi presiunii lumii. Și lumea face presiune astăzi, dragii mei, pe toate căile. Uneori nici nu ne imaginăm, noi înșine ne expunem acestei presiuni. Când ne uităm la televizor și suntem duși acolo unde vor ei să ne ducă. Când încercăm să ne conformăm și spunem, nu este cale, nu se poate să spui adevărul, nu se poate să fii cinstit și să... Toată lumea face așa. Ia-ți crucea. Și a-ți lua crucea înseamnă a refuza să faci ce face lumea. Și a afirma cu tărie, eu vreau să fac ce îmi spune Dumnezeu. A trăi o viață de sfințenie, dragii mei. A fi sfânt, acesta este sensul. A trăi altfel decât ceilalți. Poporul lui Dumnezeu era sfânt pentru că avea niște legi speciale. Și era diferit și trăia după legile acestea. Din nefericire, au abdicat de la sfințenia lor și au vrut să fie ca celelalte popoare. Se întâmplă aceasta cu celor care știu că Iisus Hristos este stânca care va rămâne, dar permit mulțimii să-i îndepărteze de El. Repetă greșeala pe care a făcut-o Pilat și toți îl judecăm și spunem, Pilat a făcut greșeala că a dat sentința de moarte a lui Iisus, deși știa că este nevinovat. Raționamentul și legea romană i-a spus, nu este vinovat, n-am găsit nicio vină în el, zice, l-am judecat după legea noastră și nu are nicio vină. Dreptul roman i-a spus, e nevinovat. Până când? Până când a ieșit afară în fața mulțimii. Și mulțimea a început să strige, dacă dai drumul omului acestuia, nu ești prieten cu cezarul. Și Pilat a cedat în fața mulțimii. Și sentimentele lui au început să-i spună. A început să-i fie frică, i-a fost și mai mare frică când Iisus i-a spus, eu sunt împărat, împărăția mea nu-i din lumea aceasta, dar eu pentru aceasta m-am născut. Și a început să-i fie frică. Și apoi Dumnezeu i-a mai vorbit odată. Soția lui a venit și a spus, am avut un vis azi noapte. Să nu cumva să ai a face cu omul acesta, să nu cumva să-l condamni, că am avut de suferit în vis din pricina lui. Dar a ieșit afară în fața mulțimii și mulțimea striga la moarte cu el. Răstignește-l. Și a spălat mâinile și l-a dat la moarte. Dragul meu, nu este ușor să-ți iei crucea. Ați lua crucea înseamnă, spune Apostolul Pavel, lumea să fie răstignită față de mine și eu față de lume. Adică să nu-i mai permit să aibă nicio influență asupra mea. Și eu să nu mai permit să mă conformez și să copiez și să imit și să împlinesc ceea ce îmi poruncește lumea. O, Doamne, întărește-ne în seara aceasta. Să se lepeze de sine, să-și ia crucea, să decide să fie sfânt, să trăiască altfel, ascultând de cuvintele mele, spune Domnul, și să vină după mine. Nici aceasta nu este ușor, dragii mei, pentru că Domnul nu merge în toate locurile care ne-ar place nouă să fim. Și a merge după Iisus înseamnă să renunți la locuri în care ți-a plăcut să fii. Să renunți la anturaje în care ți-a plăcut să fii. A urma pe Iisus înseamnă să lași direcțiile acelea. Foarte mulți se miră de ce în Scripturi, la un moment dat, la întâlnirea lui Iisus cu tânărul bogat, s-a întâmplat că Domnul acestuia i-a spus, du-te și vinde tot ce ai și dă săracilor și apoi vină și urmează-mă.
De ce? Dilema aceasta vine de la faptul că în Scripturi citim că mântuirea se capătă prin credință și viața veșnică. Da? De ce atunci omului acestuia i-a spus vinde tot ce ai? În primul rând că nu i-a spus vinde tot ce ai și rămâi falit, așa cum poate mulți și se gândesc. Nu, i-a spus vreau să faci afacerea vieții tale. Vinde tot ce ai, dă săracilor și vei avea o comoară în ceruri. Domnul i-a spus, ești în fața marii tale afaceri. Ești în stare să faci asta? Și apoi a spus, schimbă-ți direcția. N-ar fi avut nimic Domnul cu el dacă el n-ar fi întrebat mai întâi, Doamne, ce să fac ca să am viață veșnică? Și pentru că direcția în care el mergea era opusă vieții veșnice, a fost obligat Domnul să-i spună, mergi în direcția cealaltă, că altfel nu vei ajunge niciodată la viața veșnică. Am încercat să creez o întâmplare care să aducă lumină asupra ce s-a întâmplat între Iisus și tânărul bogat. Și le-am spus, în București este foarte potrivit aceasta. Metroul nu trece pe lângă biserica noastră. N-ai cum să ajungi cu metroul la biserica noastră. Trebuie să iei un alt mijloc de transport. Și am spus, imaginați-vă că întâlnesc în metrou pe un om care spune, vreau să ajung la biserica Vestea Bună. Și îi spun, hai, mai nimerit. Eu știu să-ți spun cum să ajungi acolo. Ieși din metroul acesta și nu pot să continui mai departe, că el începe să spună, stai, te rog frumos. Te rog să nu te iei din mijlocul meu de transport. Eu te-am întrebat frumos, unde e biserica Vestea Bună și cum să ajung acolo și te rog să te baci tu, să te iei de mijlocul meu de transport. Ce opțiune am? Fie îi spun, dragule, n-am nimic cu tine, stai în metrou, dar nu vei ajunge niciodată la Vestea Bună. Fie îi voi spune, dacă vrei să ajungi la Vestea Bună, schimbă-ți mijlocul de transport, schimbă-ți direcția. Ieși afară, ia un alt mijloc de transport și ajungi acolo. Asta s-a întâmplat între Iisus și tânărul bogat. De aceea a trebuit să spună, vinde tot ce ai, că a știut că ceea ce îl împiedică să meargă după Iisus era direcția lui opusă. O, Doamne, dă-ne har. Amin. Să avem încredere, să ne putem schimba drumul. A-L urma pe Iisus înseamnă a schimba drumurile pe care le-ai avut până atunci. Și mulți se întreabă, bun, și noi vrem să ne pocăim, am vrea și noi, dar ne place și la discotecă. Dar ne place și muzica aia, dar muzica e frumoasă și ne place muzica aceasta. Și unii spun, dar ce aveți cu muzica noastră, fraților? Și eu le spun, n-am nimic cu muzica nimănui. Până când ea este în opoziție și merge în direcție opusă cu pretenția voastră de a merge după Iisus și de a avea viață veșnică. Atunci sunt obligat ca păstor să vă spun, lăsați anturajul acela, lăsați muzica aceea, lăsați lucrurile acelea și obiceiurile acelea, că vă duc în direcție opusă. Iisus este în altă parte. Aceasta este menirea bisericii. Să te îndrume ca să mergi după Iisus. Aș vrea să închei mesajul meu, dragul meu, dar nu înainte de a avea un timp în care să ne întrebăm cum vom pleca din locul acesta? Oameni cu judecată sau oameni nechibzuiți? A fi cu judecată înseamnă a ști că vor veni furtunile, a ști că Iisus este singura temelie care ne ține și nu se va clătina, și a decide să dăm la o parte ceea ce ne desparte de El. Să-L alegem pe El fără nici o teamă că riscăm să pierdem ceva. Nu vei pierde nimic. Vei câștiga viața veșnică. Doamne, ajută-ne la aceasta. Cristi va cânta o cântare care ne cheamă la aceasta. Israel a avut un moment în care Domnul a spus despre ei, am vrut de multe ori să vă strâng cum își strânge cloșca puii sub aripi și n-ați vrut. Acum este prea târziu. Cântarea spune, deschideți astăzi inima ta să intre în împăratul mea. Nu aștepta să vină furtuna și tu să fii despărțit de el. Și înainte de a cânta, vreau să vă spun o pildă pe care o citeam de când eram copil, într-un calendar vechi, despre un om care, el a zis, eu nu cred că există Dumnezeu. Și în necredința lui, în scepticismul lui, a zis, eu voi dovedi că nu există Dumnezeu, era un bun alpinist, mult sportiv,
și a zis, voi cuceri cel mai înalt pisc din lume și de acolo voi striga, omul este stăpânul universului. Și a început în nebunia lui ascensiunea. Și în fiecare cucerea pisc după pisc. Până într-o zi, când aruncându-și parâma pentru o nouă ascensiune, a probat-o, i s-a părut că este în regulă și și-a dat drumul în gol. Dar parâma lui a cedat. Și în ultimul moment, înainte de a se prăbuși în gol, în prăpastie, a reușit să se agațe de un arbust. Un arbust fraged, care cu fiecare secundă simțea că va ceda. Și în împrejurarea aceasta, instinctiv s-a rugat și a zis, Doamne, scapă-mă. Istorioara spune că, dintr-o dată, în prăpastia aceea a apărut un înger puternic. Și el a repetat rugăciunea și a spus, scapă-mă. Îngerul i-a spus, am venit să te salvezi. Dar am să spun două întrebări. Dacă răspunzi corect la cele două întrebări și dacă faci ceea ce îți voi spune, vei fi salvat. Și a spus, spune repede, că simțea că arbustul lui cedează. Și a zis, prima întrebare este, crezi că Dumnezeu poate să te salveze? Și el s-a gândit, uite, îngerul acesta sfidează gravitația. Cred că Dumnezeu poate să mă salveze. Și le-a spus, ai gândit bine. Ai răspuns bine. A doua întrebare este, crezi că Dumnezeu vrea să te salveze? Și el s-a gândit, eu am fost necredincios, m-am declarat ateu și la prima rugăciune Dumnezeu a trimis un înger, cred că vrea să mă salveze. Și a spus, ai răspuns corect, Dumnezeu vrea să te salveze. Acum am să-și cer un lucru, i-a zis el. A coborât în prăpastie sub el și a întins brațele și a spus, dă drumul arbustului și aruncă-te în brațele mele. Pilda se sfârșește tragic, trist. Pentru că omul s-a îndoit, a zis, știu eu, fi adevărat sau nu fi, și îndoiala a făcut ca îngerul să plece. Dar și arbustul lui să cedeze. Și s-a prăbușit în prăpastia aceea. Când citeam această pildă, mi-am dat seama cât de mult, cât de bine ilustrează ceea ce facem noi față de temelia sigură pe care o avem în Iisus Hristos. Ajungem să știm că poate și că vrea să ne salveze. Dar ne potignim atunci când El ne spune, vino după mine. Dă drumul celor în care te-ai încrezut până acum. Dă drumul eului tău, dă drumul încrederii tale în alții, dă drumul rușinii tale, dă drumul resurselor pe care le ții încă și încrede-te în mine, căci eu voi rămâne neclătinat. O, Doamne, dă-ne har să plecăm de aici, având temelia în Tine și niciunul să nu lipsim în ziua aceea în care Domnul va spune, au numele meu pe fruntea lor și au numele lor scris în cartea vieții. De aceea ei vor fi împreună cu Mielul, vor fi împreună cu Domnul pe care l-au ales și pe care au clădit viața lor. Ce n-am făcut eu oare pentru Tine, ca să mă crezi că am venit de sus? Te-am vindecat și ți-am făcut doar bine, dar Tu ai refuzat harul adus. Ce n-am făcut eu oare pentru Tine, ca să mă crezi că am venit de sus? Te-am vindecat și ți-am făcut doar bine, dar Tu ai refuzat harul adus. Ierusalime, te-am iubit. Ierusalime, la Tine am venit.
iată, de pe o colină înaltă, Iisus cu fața tristă mergea. Mergea cu crucea în spate, înconjurat de gloate, purtând povara lumii cea grea. O lume cum de n-ai văzut în mine, o stea care din Iacov răsărea, lumina care luminează în lume, pe acel care putea să-ți dea viața. O lume cum de n-ai văzut în mine, o stea care din Iacov răsărea, lumina care luminează în lume, pe acel care putea să-ți dea viața. Ierusalime, te-am iubit. Ierusalime, la tine am venit. O-de fi cunoscut tu astăzi vremea cercetării tale și lucrurile care pot să-ți dea salvare. O-de fi cunoscut tu astăzi vremea cercetării tale și lucrurile care pot să-ți dea salvare. Haideți să ne ridicăm în picioare, să medităm la ultima strofă și să te determine acest cuvânt, să spui ca lui Iisus Hristos în seara aceasta. Pe drumul vieții tale, Iisus trece și astăzi, privind în urma ta ce ai lăsat. Privește-l dacă plânge sau are fața tristă, văzându-ți faptele ce le-ai urmat. Căci anii petrecuți în lumea aceasta sunt scriși acolo sus în cartea sa. Dacă ai umblat în căile dreptății, Iisus te va chema în slava sa. Căci anii petrecuți în lumea aceasta sunt scriși acolo sus în cartea sa. Dacă ai umblat în căile dreptății, Iisus te va chema în slava sa. Ierusalime, tu ești iubit. Ierusalime, la tine am venit. Deschide-ți astăzi inima ta să intre împăratul ea, căci mâine poate fi prea târziu.
bunătatea Ta cea mare, pentru harul Tău bogat și pentru prilejul pe care ni l-ai dat în seara aceasta să reauzim chemarea Ta. Îți mulțumesc, Doamne, că nu ne-ai lăsat pradă rătăcirilor noastre, nebuniei noastre de a zidi casa pe nisipul care se va spulbera, Doamne, atunci când furtuna va lovi în ea. Îți mulțumim pentru că Tu ești stânca veacurilor și că încă chem pe oameni și ne inviți și pe noi în seara aceasta să ne ancorăm viața în Tine. Astfel ca în Tine și din Tine să găsim puterea, tăria de a rămâne în picioare până la sfârșit. Doamne, Tu cunoști pe fiecare dintre noi, cei ce stăm aici în seara aceasta. Și Te rugăm, nu lăsa să plece niciunul nechibzuit. Nu știm, Doamne, niciunul dacă vom mai avea prilejul să revenim, să auzim chemarea Ta încă o dată. Dar îți mulțumim că acum este seara noastră în care Tu ne chemi. Te rog, Doamne, privește spre fiecare viață. Ascultă fiecare inimă în seara aceasta. Și pe toți cei ce au realizat, Doamne, că în Tine este siguranța care îi va ține, Te rog, în seara aceasta, întinde-le mâna Ta. Oferă-le iertarea Ta, Doamne, și întărește-i să poată umbla cu Tine. Mă rog să-i binecuvintez, Doamne, la plecarea de aici, să ia decizia să Te urmeze. Doamne, Te rog, întărește pașii lor când vor ajunge în mijlocul mulțimii. Și când oamenii vor căuta să facă presiuni asupra lor pentru a Te abandona pe Tine, dă-le tărie, Doamne, și atunci să Te păstreze pe Tine. Doamne, mă rog pentru cei care au legături, Doamne, și arbuști de care se țin cu strășnicie. Întărește-i prin Duhul Sfânt cu credință să poată da drumul oricărei lucru care i-ar putea despărți de Tine. Îți mulțumesc pentru Moisei, Doamne, localitatea aceasta în care Tu încă chemi pe oamenii la mântuire. Îți mulțumesc că Tu iubești. Doamne, nu suntem vrenici de iubirea Ta. Privind în jur și văzând starea oamenilor și a faptelor noastre, Doamne, ne e rușine. Dar îți mulțumim că Tu încă Te oprești și ne chemi și ne aștepți, Doamne, să ne întoarcem din drumurile noastre. Te rog să întărești pe fiecare tânăr sau vârstnic în seara aceasta, plecând dinaintea Ta, Doamne, să poată pleca cu Tine. Oricare ar fi furtuna ce ar lovi în viața lor, Doamne, la plecarea de aici, să simtă că stau pe stâncă. Să știe că ești Tu stânca și temelia lor. Întărește-i, Doamne, să se lepede de sine și întărește-i, Doamne, să fie gata să ia crucea. Îți mulțumim și credem, Doamne, că Tu ne-ai vorbit, fiindcă știi că sunt aici oameni care vor să Te urmeze, care au așteptat de atâta vreme, dar astăzi au hotărât să zidească în Tine. Te rog să-i binecuvintezi. Și acum la despărțire să fii cu noi toți. Doamne, dă tuturor o noapte binecuvântată, în care liniștea nopții, Doamne, să poată sedimenta cuvântul pe care Tu l-ai semănat în noi și să ne dea har să începem mâine o zi de umblare cu Tine. Binecuvintează seriile care vor urma, Doamne, și cuvântul care va fi vestit. Întărește-i pe toți cei ce au primit invitația, Doamne, de a asculta Evanghelia. Amin. Ajută-i să dea la o parte orice obstacol, orice piedică, Doamne, care îi oprește și mai ales să învingă presiunea mulțimii. Dă-le har, Doamne, să audă Evanghelia, să o primească și să fie mântuiți. Îți mulțumim și îți dăm Ție toată gloria, toată cinstea și închinarea noastră, Tată, Fiule și Duhule Sfânt. Amin. Vreau să vă mulțumesc dumneavoastră că seara aceasta v-ați făcut timp să fiți în casa Domnului. Vreau să mulțumesc la fratele Cristi Dragomir, Domnul să-l binecuvânteze, la fratele păstor Emil Meștereagă, Domnul să-l binecuvânteze și îl mai așteptăm la noi.